Vrei să afli cum am parcurs 170 de km în 8 zile? Urmărește acest videoclip pentru a vedea că am făcut asta în mod distractiv, alături de un grup de oameni foarte frumoși. Bun venit pe canalul meu, sunt Andreea, iar în acest episod vom vorbi despre experiența noastră pe Via Transilvanica. Via Transilvanica este un traseu turistic de aproximativ 1400 de km care unește la propriul România, pornind de la Drobeta Turnul Severin până la Putna. Proiectul a fost pus în aplicare de organizația non-guvernamentală Tășuleasa Social, care desfășoară activități cu caracter de mediu, social, cultural și educațional. Traseul poate fi parcurs de la Drobeta Turnul Severin la Putna sau invers, integral sau pe etape, iar călătorii pot alege între a merge pe jos, pe bicicletă sau călare. Noi am ales să parcurgem pe jos, Terra Siculorum sau Ținutul Secuiesc. Vom povesti mai multe despre această etapă în cele ce urmează. Întregul traseu este marcat printr-un T portocaliu cuprins într-un cerc de aceeași culoare pe fundal alb. Există însă și tăblițe indicatoare sau cu avertismente, dar cele mai importante rămân bornele kilometrice din andezit, cu logo-ul Via Transilvanica și cu câte o sculptură unică. În acest fel, bornele de pe Via Transilvanica formează cea mai lungă galerie de artă din lume. Pentru a afla mai multe informații utile cu privire la organizarea unei drumeții, vă invit să consultați ghidul Via Transilvanica pus la dispoziție în mod gratuit de către organizația Tășuleasa Social. Ghidul a fost realizat cu mare grijă și cu drag de către primii călători care au parcurs acest traseu. Vă las în descriere link-ul spre acest ghid. Tot în ghid puteți să găsiți recomandări legate de perioada ideală pentru călătorie, cazări și restaurante, recomandări privind echipamentul, puncte de alimentare cu apă, hărți sau numeroase informații turistice. Via Transilvanica este împărțită în 7 regiuni cultural-istorice. Acestea sunt Bucovina, Ținutul de Sus, Terra Siculorum sau Ținutul Secuiesc, Terra Saxonum sau Ținutul Săsesc, Terra Dacica, Terra Banatica și Terra Romana. Așa cum am spus și mai devreme, am parcurs etapa Ținutul Secuiesc sau Terra Siculorum, denumit în limba latină. Ca perioadă am ales sfârșit de august, început de septembrie și am avut mare noroc cu vremea, întrucât nu a plouat decât într-o zi din toate cele 8. Această etapă are aproximativ 170 de kilometri și pornește de la Câmpul Cetății, prin depresiunea Sovata Pride, prin Odorheiul Secuiesc și prin câteva sate secuiești până la Archita, în județul Mureș. Ținutul Secuiesc se remarcă prin comunitățile de oameni foarte primitori și gospodari, prin limba maghiară, prin porțile uriașe sculptate în lemn, dar și prin cultura și obiceiurile specifice zonei. Ne-am bucurat de chiurtoși și langoși calzi de dimineață sau gugoși clasice, iar seara la cazare am gustat pălinca de prune. Încă din prima zi, în drum spre Sovata, am fost întâmpinați cu urme proaspete de urs, ceea ce ne-a făcut să fim prudenți și să rămânem grupați. În apropiere de satul Căpeți, singura localitate prin care am trecut în acea zi, am traversat printr-un pârâu micuț și ne-am răcorit picioarele. Odată ajunși la Sovata, destul de devreme având în vedere și ora la care am plecat, am avut timp suficient să explorăm stațiunea, foarte renumită pentru lacurile sale cu apă sărată. La ieșire din Sovata ne-am oprit pentru câteva minute la turnul de observație, de unde am putut să avem o privire de ansamblu asupra Sovatei. În drum spre Pride am trecut pe lângă schitul 14 Cruci, aflat pe un deal neted. Abia începând cu a treia zi, am resimțit dificultatea traseului și probabil a intervenit și oboseala. Diferența de nivel a fost mai mare decât în primele zile,
dar a fost acceptabilă, undeva la 700 de metri. Ceea ce a făcut dificil acest traseu a fost și faptul că în drumul nostru nu am trecut prin niciun sat. La intrare în satul Atia am trecut printr-un cimitir, destul de straniu, nu? Dar ne-am bucurat pentru că am putut să ne umplem din nou sticlele cu apă și ne-am făcut un prieten timid și necuvântător, dar foarte simpatic și jucăuș. Tot începând cu această zi, Via Transilvanica s-a suprapus cu un alt traseu, Via Marie, un drum de pelerinaj spiritual turistic, asemănător cu El Camino. Acesta este în formă de cruce și se întinde pe teritoriul mai multor state din Europa Centrală, adresându-se oricui, indiferent de naționalitate sau religie. În seara în care am stat cazați la Lupeni, am văzut că ploaia era destul de serioasă și părea că va ține și a doua zi. Însă nu ne-am dat bătuți. Am pornit la drum într-un număr mai mic, eram optimiști și hotărâți, chiar dacă ploua și fulgera. A devenit tot mai dificil să urcăm la deal cu picioarele din ce în ce mai grele din cauza nămolului, dar a fost și cea mai frumoasă zi din punct de vedere peisagistic. După urcarea anevoioasă, am ajuns la statuia Inima lui Isus de pe dealul Gordon, unde am urcat, spre rușinea noastră, cu bocancii murdari în inima lui Isus. Statuia Inima lui Isus a fost construită în 2011 și reprezintă una din cele mai înalte statui ale lui Hristos din Europa de Est. După câteva zile în care nici ploaia, nici greutatea rucsacului nu ne-au oprit, băieții au început să care și alte greutăți pentru a compensa faptul că ne-am obișnuit deja cu greul. În orașul Vatra al Secuienii, adică în Odorheiul Secuiesc, există numeroase puncte de interes turistic pe care le găsiți în ghid, dar pe care noi nu am avut timp să le vizităm. Am fost însă la o scurtă plimbare, tot pe jos bineînțeles, spre un restaurant foarte frumos cu specific local. În afară de starea vremii, trebuie luate în calcul și alte întâmplări neprevăzute. De exemplu, noi am aflat cu o zi, două înainte că nu mai puteam fi cazați la Mărtiniș din cauza unor probleme tehnice. Pentru că nu toți aveam cortul după noi, a trebuit să sunăm și să căutăm o altă cazare. Marele nostru noroc a fost că am găsit ceva chiar frumos. Dacă în ziua următoare nu am fi avut de parcurs 30 de kilometri, am fi stat toată noaptea în apa fierbinte care contrasta cu temperatura scăzută de afară. A doua zi am pornit târziu, în ciuda distanței pe care o aveam de parcurs până la Dârjiu. Cam așa arăta prânzul nostru în fiecare zi din acea săptămână. Am experimentat viața la țară și am învățat să răstugălim un balot de fân. Sau măcar am încercat. Ultima noapte de cazare am petrecut-o în apropiere de biserica fortificată din Dârjiu, unde gazdele acestui loc ne-au pregătit o masă copioasă și au stat cu noi la povești. Trebuie menționat faptul că nu la toate cazările am avut posibilitatea de a lua cina sau micul dejun. Pentru fiecare locație trebuie sunat și vorbit dinainte pentru a stabili un număr de meniuri și prețul acestora. Plin de nostalgie și aproape uitând cum se mai folosește un telefon mobil, am pus ultima ștampilă în carnetul drumețului pe Via Transilvanica, în localitatea Archita, din județul Mureș. Așadar, ultima zi din această etapă s-a încheiat la Archita, de unde am luat un tren spre București. Mă bucur mult că ai ajuns până la finalul videoclipului, sper că ți-a plăcut și
și eu să văd asta printr-un like sau prin abonare. Ne vedem data viitoare!